Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul meu! Că toți suntem în plin sezon de iarnă, astăzi vom pregăti împreună un desert care mi-aduce foarte mult aminte de perioada sărbătorilor de Crăciun și anume cuburi cu miere și cocos. Pentru ingrediente vom avea nevoie de 250 de ml de lapte, 50 de grame de ciocolată albă și 50 de grame de ciocolată neagră pe care le-am dat pe răzătoarea cea mai mică, 500 de grame de făină, 400 de grame de zahăr, un plic de zahăr vanilinat, 4 linguri de miere, 2 ouă, o lingură de bicarbonat și 85 de grame de cocos. Așa că să trecem la treabă. Prima dată am adăugat într-un bol zahărul, voi pune ouăle și mierea și le voi mixa foarte bine. Mai departe voi adăuga bicarbonatul, zahărul vanilat, laptele, ciocolata și făina. Și la final și cocosul. Și punem la frământat pentru 10 minute. Cam acesta este rezultatul final. Mai amestec puțin cu ce a rămas de pe margine. Am pregătit o tavă cu hârtie de copt. Voi turna aici și voi pune la cuptor la 180 de grade într-un cuptor încălzit în prealabil pentru 35-40 de minute. Îl aranjăm puțin în tavă. Este ceva mai greu de lucrat cu acest aluat deoarece avem și miere și atunci este puțin mai lipicios, însă nu este niciun fel de problemă. Încet, cu grijă, răbdare, aranjăm frumos, trimitem tava la cuptor. Am lăsat blatul la răcit, voi tăia marginele. Arată foarte bine blatul. Voi tăia și de aici. Iar acum voi tăia în 1, 2, 3 și 4. Să vă calculați, să vedeți cam cum vă iese, în funcție de tavă. Dacă aveți cumva o tavă mai îngustă, atunci puteți să folosiți și blatul vă va ieși ceva mai îngust. Dacă nu, nu este niciun fel de problemă, vă voi arăta de îndată cum putem să facem. Și acum tăiem cuburi medii. Să luăm un cub. După cum vedeți, cubul este destul de gros, așa că eu îl voi mai tăia încă în 2. Însă dacă vă place așa de gros, puteți să lăsați și așa. Eu le voi mai tăia încă în 2. Fiecare în parte. Și le tot pun înapoi. Odată ce am terminat de tăiat blatul în cuburi, vom trece mai departe la cremă. Ingredientele necesare pentru cremă: 200 de grame de unt, 4 linguri de lapte, 4 linguri de cacao și 300 de grame de zahăr. Am pregătit o cratiță, voi adăuga zahărul, voi cerne cacao. Am uitat să menționez că avem nevoie și de puțin rom. Adaug câteva picături de rom. Acesta îi va da un gust foarte bun. Laptele și untul, pe care l-am lăsat la temperatura camerei. După care adăugăm toate aceste ingrediente pe foc și va trebui să obținem o cremă consistentă. Am terminat de făcut crema. Atunci când fierbe, să știți că este gata. Trebuie să fie puțin mai viscos. Voi lua un pătrățel, pun furculița și îl întoarcem pe toate părțile. Îl scurgem de exces și îl așezăm pe o altă tavă. Și tot așa până terminat toate cuburile. La final adăugăm într-un bol 200 de grame de nucă de cocos și fiecare cub în parte îl luăm și îl tăvălim prin nuca de cocos. Așa. Următorul
și tot așa până terminăm de tăvălit fiecare cub în parte. Cuburile cu miere și coco sunt gata, arată foarte bine. Haideți să rupem una să vedem cum iese și în interior. Absolut demențială. Dacă v-a plăcut desigur și acest video, nu uitați să dați un like, subscribe, să apăsați clopoțelul de notificare și desigur ne vedem săptămâna viitoare cu un alt video. Haideți să gustăm o bucată, să vedem ce gust are. Ceva de vis, îmi aduce foarte mult aminte de gustul copilăriei. Dacă doriți să recreați și dumneavoastră această rețetă, să-mi lăsați într-un comentariu cum v-a ieșit. Vă mulțumesc că ați stat până la final alături de mine. V-am pupat, pa, pa!